Bună ziua, dragii mei! Poeta Eva Călin ne propune poezia Iertarea e înțelepciune. Cuvinte care se rostesc în gând, aleargă zăpăcite de tăcere, păreri de rău se scurg într-un cuvânt și nu pot a opri iertarea ce se cere. Copacul fără multe vorbe, cere iertare frunzei care piere și își apleacă ramul la pământ ca semn de mângâiere în tăcere. Și fluturii își cer iertare florii pe care au iubit-o doar o zi și adieri se scuză în fața ploii că n-a putut stropul ai risipii. Pe o bancă veche într-un parc stau două tăceri și o iertare și se privesc cu ochii care cad într-o tăcută și caldă împăcare. E vremea să iertăm, n-avem cuvinte, de aceea ne privim și doar oftăm pentru greșeli și aducerea minte, iertarea geme uneori. Timpul cere iertare clipei, că nu mai poate să o țină în loc, iar zborul se înclină în fața aripei, frântă de un jalnic nenoroc. Putem ierta tăcând de multe ori, putem să împărțim aceeași pâine. Ce bine e când unul dintre noi are în inimă înțelepciune. Eva Călin, iertarea e înțelepciune. Pentru voi, dragii mei, să aveți o zi minunată, pe curând!